Vreau să vă arăt un costum de baie superb, care face parte din categoria costumelor de baie, care este calitate extraordinară la preț mic, la preț care ar trebui să fie dublu. Iată acest model, uitați-vă cusăturile, uitați-vă la tot este minunat. Acest model nu are push-up, nimic. Mărimile 40, ar fi ca un XL, 2XL, 3XL, 4XL. A rămas în nuanța asta și este la 50% reducere din acest preț. Super, 42 ar fi un 42 european, plus 6 e un 50 rusesc. Dar este foarte frumos. Nu o să regretați dacă îl cumpărați, se leagă la spate, regulați volumul cum doriți. Minunat, 50%. Vă las aici o poză.